găsit la un nou episod al podcastului Creștere Conștientă în Educație, un podcast destinat educatorilor, părinților, membrilor comunității noastre, fie că au copii, fie că nu au copii, din dorința de a crește nivelul de conștiință pentru a fi mai buni pentru copiii pe care îi avem în jur, fie personali, fie cei pe care îi avem în grijă, fie copiii altora. O comunitate mai conștientă e ceea ce ne face pe noi oameni mai buni. Astăzi am un om special alături de mine, un om foarte drag, pe care îl cunosc din 2014, în care mă regăsesc de foarte multe ori, pe un om pe care îl admir și mă bucur din tot sufletul să-i spun bun venit, Mihaelei Oros. Bine ai venit! Bine te-am găsit! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumesc și eu din suflet și sunt sigură că va fi o conversație unică, o conversație care este foarte caldă și va fi foarte caldă, inspirată de noi două. Și sperăm noi de folos celor care vor urmări acest podcast. Și înainte de asta o să profit și o să citesc o scurtă descriere pe care am găsit-o despre tine, despre activitatea ta, pentru cei care poate nu te cunosc încă. Nu cred că sunt foarte mulți, dar zic să nu exagerăm. Doctor în științe medicale, medic primar pediatru și specialist pneumolog, cu supra-specializare în somnologia pediatrică și polisomnografie la Cincinnati Children's Hospital Medical Center din Statele Unite. Dr. Oros s-a implicat în dezvoltarea ramurei de somnologie pediatrică din România și în pregătirea medicilor în acest domeniu. În acest scop a fondat Asociația pentru tulburările de somn la copii și adolescenți, a cărei misiune este educația și accesul medicilor la informații valide și de ultimă oră. Ai realizat peste 100 de lucrări științifice prezentate la diferite conferințe, fie naționale, fie internaționale, și, desigur, sunt numeroase alte realizări, nevoile asociația pe care ai înființat-o cu același scop de a promova nevoile copiilor, sănătatea copiilor în această arie a somnului și pregătirea oamenilor pentru a fi competenți în a rezolva diferite tulburări în această arie. Dacă am omis ceva, te invit din tot sufletul să mă completezi. Cred că deja ai spus mai mult decât... Cred că felul în care ai prezentat și vezi tu lucrurile au făcut deja în minte așa parcursul acesta, l-au comprimat, s-a comprimat foarte mult și îmi dau seama că au trecut deja atâția ani, fiindcă au trecut. Da. Cred că e un firicel așa care a prins roade, să zic, la noi în țară. Și pe de altă parte drumul încă este de deschis și de dezvoltat în continuare, fiindcă este o arie foarte largă în acest sens. Cum a început călătoria? E întrebarea mea preferată pentru fiecare invitat, să aflăm cum a început, de unde atracția pentru medicină și pentru acest domeniu, somnologie. Întrebarea ta preferată este pentru mine întrebarea cea mai grea. Și o să spun și de ce, pentru că așa la prima vedere nu cred că are nimic special în a povesti. Și pentru că undeva mă gândeam că o să mă întrebe asta, mi-am amintit că în copilărie, întrebarea ce vrei să te faci când o să fii mare, cumva în generația mea era acolo aproape inevitabil doctoriță. Și era răspunsul ăsta, dar cred că profund nu era neapărat dorința, nu prea știam eu ce înseamnă asta, dar era acolo un răspuns care era oarecum comun. Cred că răspunsul a venit mult mai târziu, adică undeva în anii liceului, în care trebuia să faci niște alegeri
și m-am îndreptat spre medicină. Dar ideea de pediatrie, de asemenea, a venit mai târziu și oarecum foarte, îți mai povesteam, spontan. În momentul în care am ales specialitatea, a fost momentul acela în care trebuia să alegi și pur și simplu am spus pediatrie. A fost neapărat un plan. Și o intuiție. Da, nu știu, la momentul respectiv am spus doar așa și ulterior, da, cred că acum nu știu dacă m-aș mai vedea făcând altceva. Da. De asta spun, adică nu e neapărat ceva, dar parcursul a dus către momentul în care următoarea etapă. Momentul în care suntem astăzi. Și undeva să vorbesc așa despre mine nu-i ușor sau nu mi-e ușor. Și somnologia cum ai ales? Da, și cred că mai degrabă dacă direcționăm spre domeniu ar fi mai simplu. Am auzit la un moment dat, când am făcut a doua specialitate, despre apnea în somn la adulți. Și a venit așa o întrebare, dar cum este la copii? Ce se întâmplă? Oare la copii există? Că eu veneam din zona cu background-ul pediatric. Pe care o putem traduce cum? Ca să apnea de somn, adică pauze de respirație în timpul somnului, care sunt, e o situație care se întâmplă frecvent la adulți, adică nu e rară. Nu prea știam exact cum ar fi la copii, iar la copii, atunci când ne gândim la vârsta pediatrică, este nou-născut, sugar, până la 18 ani, adică sunt foarte mulți ani și copiii sunt în etape diferite de dezvoltare, deci e foarte provocator tot aspectul acesta. Și atunci am avut cumva, poate și prilejul de a găsi ceva conferințe internaționale și apoi echipe internaționale cu care am putut să iau legătura și am văzut că lucrurile erau deja cunoscute foarte bine. Erau în așa fel încât aveau aparatură specifică, clinici dedicate acestui domeniu de somnologie, polisomnografie, iar patologia care exista, o vedeam la momentul respectiv, era tot așa cu un spectru foarte mare și am zis că ar fi bine să aducem lucrurile astea și la noi în țară, să fie disponibile și pentru părinții și pentru copiii noștri, informațiile în primul rând, aparatura, investigațiile, acolo unde e necesar, desigur, că doar nu facem analize dacă nu sunt necesare, dar cumva am zis că trebuie să găsim o cale și primul pas a fost educația, adică să învățăm. Conștientizarea problemei, identificarea ulterior, avem sau nu avem și la noi în țară nevoie, că poate nu știu, partea asta de lume nu e așa. Și asta a dus la teza de cercetare din doctorat de a încerca să vedem dacă în România, care e prevalența acestor tulburări de respirație în timpul somnului la copii din România. Și după ce am făcut acest studiu, am văzut că este similar cu tot ce se întâmplă în lume, procentul foarte mare, 1 din 10 copii sunt la risc. Wow. Și la noi în țară, pentru a avea tulburări de respirație în timpul somnului. Și atunci asta a dat, cum să spun din nou, și niște motive deja mult mai obiective, niște cifre. A fost conferințe de presă în care am anunțat și ulterior în fiecare an particip alături de colegii de la adulți. Și a fost un parcurs în care, pe de o parte, am vrut să vedem și să învățăm de la colegii din celelalte țări deja mult mai dezvoltat, în care era mult mai dezvoltat acest domeniu, dar și să vedem cum e cadrul la noi și cum putem să aducem aceste lucruri ca informații și ca, cum spuneam, inclusiv ca un domeniu medical. Da, asta m-a impresionat pe mine pentru că ne cunoaștem din 2014 și cred că atunci ai fost primul doctor pe care l-am auzit eu, primul medic, care vorbea de o abordare holistică atunci când avem o îngrijorare de ordin medical și mi-a plăcut lucrul acesta și sunt sigură că
ai mers cu aceeași abordare și în această ramură medicală în somnologie. De ce este importantă? Dacă ar fi să ne raportăm la un copil, de ce este importantă o abordare holistică din partea unui medic pediatru? Noi atunci când ne-am cunoscut, de fapt tu ai avut ideea ca să copiii să vadă ce înseamnă o clinică medicală, pur și simplu să vină în vizită, să nu fie ca pacient, să fie o vizită. Copiii de la grădiniță. Copiii de la grădiniță. Și la rândul meu am fost foarte impresionată de era oricum inovator și era foarte la început această abordare, acum e mai comun, aș spune. Și în felul acesta am văzut că și tu vrei să aduci în jurul copiilor mai multe informații și îmi povesteai de ora de lectură și de personalitățile pe care și zic, wow, ce deschidere și ce fel de a pune. Și atunci cred că ți-am povestit că da, și în zona medicală, practic, e foarte important să comunicăm între noi, să avem, practic, specialități diferite și să le punem împreună Iar somnologia este eminamente un domeniu multidisciplinar, pentru că undeva, dacă ne gândim la somn și insomnie, nu dorm, ne imaginăm așa cum stăm pe telefon și, nu știu, asta e tot. Dar, cum spuneam, este mult mai complex acest domeniu, situațiile sunt uneori greu de imaginat, cât pot fi de complexe și acolo nu e un singur om care poate să se uite la tot. Poate să coordoneze un pic și să vadă ansamblul, dar avem nevoie să ne sfătuim cu colegii de, nu știu, neurologie, psihologie, psihiatrie, endocrinologie, foarte multe și n-aș vrea să le număr, că sigur uit pe una, sau așa. Și în acest parcurs, tocmai pentru că au apărut situații atât de complexe, afecțiuni genetice, sau pentru care au început să fie disponibile tratamente inovatoare, din nou, inițial la nivel de cercetare în alte țări, ulterior au fost disponibile și în România. Ori pacienții respectivi, din nou, foarte complexe situațiile, trebuiau monitorizați, medicul, să spunem, principal, poate neurologul, dar, de exemplu, dar apoi trebuiau evaluați și respirator și somn, tulburări de respirație în timpul somnului, uneori sunt necesare aparate de suport respirator și în acest fel am participat la numeroase întâlniri cu colegii de alte specialități ca să înțeleg ce se întâmplă, despre ce e vorba în acele situații, în boala respectivă, pentru că aceste terapii noi, practic, și sunt sigură că vor urma și altele și în alte domenii, modifică, de fapt, evoluția naturală a unor boli. Deci, noi, dacă până acum am știut că în anumite situații sau anumite afecțiuni evoluează într-un anume fel, de acum încolo nu mai este același parcurs și nimeni nu știe cum e parcursul acesta, pentru că n-a mai fost. E ceva de acum încolo. Ori ăsta e un drum care se clădește și la nivel internațional și poate dacă sunt colegi din alte țări care au început un an, doi, înaintea noastră, a țării noastre, mă refer, acest tip de întreb și cum e și cum faci, cum ați făcut, se întrerup tratamentul, mai faceți. Adică e un continuum permanent. Da. Bun. Păi, începem de la bază. Cât ar trebui să doarmă un copil în diferite etape de vârstă? Spre exemplu, până la vârsta de 10 ani sau chiar 12 ani. Deci numărul de ore la copii îl socotim, să zic așa, pe 24 de ore. E important să spun asta, pentru că dacă o să vorbim un copil de, nu știu, 9 luni, un sugar, trebuie să doarmă 12 ore, toată lumea zice, pe al meu nu doarme atâta, normal, dar pe 24 de ore cu pauzele de rigoare. Da, și cu episoadele de somn de peste zi, cumva așa numărăm la copii mici. Și mai este un lucru, la copii încă până în 6 luni, să zic așa, deci foarte micuți,
ei dorm episoade foarte scurte de somn, se trezesc, dorm, și cumva ei își fac și numărul de ore și pentru ei e suficient. Adică ei nu sunt deprivați de somn dacă au acest pattern de somn, care e cu totul diferit de al părinților, de al nostru, al adulților. Și atunci noi, în preajma unui copil care se trezește, mănâncă, se trezește, se joacă, se trezește, mai ales dacă e pe timpul nopții, acest pattern de somn, pentru noi o să fie mai greu, mai complicat, noi să fim deprivați de somn. Dar pentru copii nu e neapărat o problemă de somn. De aceea, atunci când încercăm să definim problema de somn, în primul rând aș spune să o punem în contextul vârstei. Okay. Sigur că și la vârstele mici pot fi probleme de somn, dar ca imagine generală, în primul rând să vedem cum doarme un copil de până în 6 luni, 12 luni și așa mai departe. Numărul de ore de somn este mai mare la copiii foarte mici, pentru că ei cresc, au ritmul acesta de dezvoltare foarte rapid. Și se întâmplă în somn? Exact. Și atunci, implicit, vedem rolul somnului. Unul din acestea este acela de creștere și neurodezvoltare. Sigur că asta se întâmplă și în anii următori, dar nu mai este același ritm de creștere ca în primele luni sau ca în primul an. Și atunci somnul se va structura treptat pe parcursul nopții, ușor, ușor. Copiii renunță la somnul de prânz și, practic, la vârsta preșcolară, până în 6-7 anișori, să spunem, ar fi 10, 11, uneori 12 ore de somn. Ulterior, copiii de vârstă școlară 11-12, deci este o marjă, să zic așa, de număr de ore de somn. Sunt copii mai activi, sunt copii care au o nevoie mai mare, dar în principiu mai puțin de 10 ore, n-aș zice, un copil de vârstă școlară. La adolescenți 9 ore de somn, iar la adulți 7-8. Da, eu știu și adolescenți care dorm 12 sau 14 ore. Da, pe 24 de ore. Exact. Da. Bun, și în contextul acesta, care sunt tulburările de somn la copii? Când vorbim de tulburări de somn, care ar putea fi pentru copii? Din nou, trebuie puse în contextul vârstei, pentru că, cum spuneam, un copil de 4 luni, dacă se trezește de câteva ori pe noapte, poate să fie, să spunem, firesc, fiziologic în vârstă. Un copil de 4 ani sau 14 ani nu mai este același lucru. Deci somnul trebuie să fie deja posibil și consolidat. Acum, tulburările de somn pot să fie, cum spunem noi, organice sau non-organice, adică insomnia este non-organică, nu e neapărat o cauză, nu este ceva structural care împiedică somnul. Sunt copii care adorm mai greu, sunt copii care adorm ușor, dar se trezesc peste noapte, tot insomnie reprezintă, sau sunt copii care se trezesc în timpul somnului și au tot felul de comportamente, de la vorbit în somn, merg în somn, plâng, pavor nocturn, și astea se numesc parasomnii, deci, dar tot cumva non-organice sunt. Și este apoi o grupă mare de afecțiuni. Ele sunt deja foarte bine încadrate ca și coduri de diagnostic, de asta spun, sunt mai numeroase, dar ca să închid totuși cu partea de respirație, grupul acesta, spuneam că am făcut și acest studiu în România, riscul este mare. Sfărăitul, pauze de respirație în timpul somnului nu sunt fiziologice, deci nu este firesc un copil să sfărăie în somn. La ce vârstă? La nicio vârstă. Bine, nu vorbim de o răceală sau câteva zile, dar vorbim de luni de zile. Și asta uneori trece cu vederea, pentru că mai sfărăie și un părinte, mai sfărăie și un bunic și cumva e, să spunem așa, poate fi considerat firesc. Dar zgomotul în sine nu el e problema, ci acolo relevă faptul, sfărăitul și zgomotul, deci de respirație și pauzele de respirație, dacă sunt, că nu intră bine aer. Deci respirația trebuie să fie liniștită. Nu avem de ce să respirăm zgomotos. Mai ales așa toată noaptea și din nou mai ales un copil.
Deci asta este grupa mare sau grupul mare de tulburări de respirație care pot să fie mai ușoare sau formă ușoară, dar pot să fie și forme severe de apnee în somn. Am văzut situații cu oxigenare scăzută și sub 80 și chiar 70% în timpul somnului. Doar în timpul somnului. Ziua totul este bine pentru că avem un alt control al respirației cerebrale. Cumva sau poate cum ne gândim dacă e o tulburare de somn? Că exact, dacă avem un jet lag, dacă am plecat într-o excursie, într-o vacanță, așa, nu toate micile perturbări, să zic așa, necesită investigații sau, să spunem, a fi ceva de făcut. Dar în momentul în care persistă, există 3 luni. 3 luni. Da, adică, de exemplu, insomnia de 2-3 ori pe săptămână, 3 luni, persistă aceste probleme de adormire, de așa. Cum traducem insomnia la un copil mic? Ce înseamnă ca număr de ore sau se trezește frecvent? Deci părinții remarcă faptul că e ceva un prea mult pentru părinte. Fie nu reușește să adoarmă, insomnie de adormire, fie adorme ușor, dar se trezește, deci asta este insomnie de menținere a practic somnului, sau se trezește foarte devreme, comparativ cu ritmul nostru social. Și atunci, deja când este un prea mult, pentru că mai sunt și alți factori, fac o mică paranteză. Revenim la ei, că este o altă întrebare. Da, dar aș vrea doar să punctez aici factorii culturali. Care este mediul familial, nu? Dinamica familiei, țări diferite au percepții diferite și comportamente diferite în general, dar inclusiv de alimentație și la somn. Co-sleeping și toate. Adică sunt foarte mulți factori culturali și pe care nu sunt neapărat patologie. Și toată lumea e de acord cu asta. Nu trebuie să fim rigizi și să fie părerea mea că, nu știu, copilul trebuie să doarmă așa și așa și așa. Nu. E o mare flexibilitate până la urmă, dar în niște repere. Și până la urmă fiecare părinte și fiecare familie are o dinamică proprie, să zic așa. Da. Fără a fi considerată problemă. Bun, și dacă revenim atunci la insomnie, sesizează un părinte că este prea mult pentru el și apoi care este pasul următor? Apropo de tulburări sau de momentul în care începem să ne îngrijorăm și să apelăm la De multe ori putem să ne dăm seama ce a perturbat, ce situație, ce s-a întâmplat și poate corectând, nu știu, situația respectivă de la un desen animat încă un desen animat, am mai folosit, cred, expresia asta, în care copilul zice încă un desen animat sau încă o poveste sau încă ceva, încă nemai. Astea sunt deprivări foarte subtile care în timp pot să împingă somnul, de exemplu. Da? Adică și asta cred că sunt destul de frecvente situațiile astea. Și sesizând lucrurile că se întâmplă așa, bun, încercăm să le readucem într-un firesc. Sau poate au fost o vacanță, plecări, o situație mai complicată în familie. Și de obicei astea sunt situații tranzitorii la care se poate reveni chiar dacă au persistat și au fost câteva luni în felul acesta. Când însă persistă și indiferent de intervențiile care de la lumină, cum spuneam, mai oprim și social media, mai oprim și televizorul și am micșorat și poveștile, tot persistă aceste modificări, adică, da, probleme, că tulburări, hai să le spunem tulburări, că atunci poate e bine să meargă să facă un consult medical, primul la medicul curant, care poate din discuții să sesizeze anumite aspecte, la medicul pediatru, la medicul de familie. Și dacă totuși, din nou, persistă, se poate face și o discuție în zona aceasta de somnologie pentru a vedea dacă sunt necesare investigații specifice sau nu. Da. Cum ne dăm seama dacă există o tulburare biologică sau una de comportament?
Sunt câteva criterii și, din nou, aici, da, e important să facem, dacă facem o discuție din perspectiva medicală, să facem și un consult. Așa, la modul general, cum ne dăm seama, poate uneori e mai greu, nici să nu exagerăm, să facem analize sau ceva, dar spuneam că sunt anumite elemente care cumva intră în modul în care funcționează organismul nostru. Și atunci, întrebând de la ce se întâmplă și pe parcursul zilei, asta cred că da, e important să menționăm, că somnul nu este separat așa, el e somnul și restul, activitatea noastră de peste zi, total separată. Imposibil asta. Deci totul este foarte strâns legat. Noi de aceea dormim ca să putem să funcționăm și să avem activitatea noastră în fiecare zi. Somnul, în esență, are multe funcții, nu se cunosc toate. Foarte interesant. Este un domeniu de cercetare care, cu siguranță, vor mai fi mulți ani în care de ce visăm, adică asta e o întrebare de la medicală până la filozofică și încă nu e un răspuns în acest sens. Dar de ce am amintit și am făcut această paranteză cu rolurile somnului? Pentru că de aici vine și impactul pe ce se întâmplă ziua și răspunsul la întrebarea cum ne dăm seama poate dacă e organic sau nu, sau e o problemă care trebuie să investigăm. Foarte pe scurt, din rolurile somnului, dezvoltare cerebrală, neurodezvoltare, creștere, hormon de creștere se secretă în timpul nopții și nu numai, sunt picuri și alte picuri hormonale, memorie, învățare, neurodezvoltare, partea socială, partea emoțională se consolidează în timpul somnului. Și atunci, de exemplu, dacă e un copil care, deci, fie că vedem simptome care sunt în timpul nopții, nu respiră bine, sforăie, pauze de respirație sau nu doarme, nu adorme, se trezește, se foșgăie, somn agitat sau simptomele pot să fie din partea de zi. Nu crește bine, de un an nu a mai crescut în greutate sau în înălțime. Sau invers, a crescut prea mult. Aici, și atunci nu ne gândim să întrebăm de somn, dar undeva punem măcar o întrebare. Și somnul cum este? Da? Sau un copil mai agitat, un copil mai anxios. Deci și în felul acesta putem să, din câteva întrebări... Mai ales în primii 5 ani de viață, cumva. Da, dar și ulterior, pentru că toate aceste aspecte, copiii cresc și au aceste etape de neurodezvoltare până la 18 ani plus, aș spune. Și orice apare, pentru că sincope de genul acesta pot să apară la orice vârstă. A crescut totul bine până la 6-7 ani și de 2 ani, nu știu, e mai slăb. Sau dimpotrivă, de 2 ani a crescut foarte mult în greutate. Ce se întâmplă? Și somnul este bine să-l punem împreună în toate aceste discuții. Chiar dacă simptomele sunt dureri de cap. Poate nu ne gândim să întrebăm dacă sfărăie sau are apnee de somn. Dar o apnee de somn se însoțește de foarte multe ori cu cefalee, cu durere de cap. Viceversa, da. Și atunci, în felul acesta ne putem orienta din câteva întrebări, din anamneză, ca să zic, să folosesc așa termenul medical, dacă ne îndreptăm spre o zonă de investigație, o zonă organică sau pare totuși să fie o zonă mai degrabă de rutine, de somn, de stil de viață și ne ducem un pic spre zona aceasta. Ce putem face? Putem să luăm câteva analize, se pot lua. Fierul este foarte important pentru somn, feritina se dozează ușor. Asta este bine de punctat. Spre exemplu, dacă este să monitorizăm prin analize anumiți indicatori pentru calitatea somnului, ai spus fierul. Da, acum, în general, dacă luăm niște analize, nu o să luăm doar fierul, deci luăm și o hemogramă, un calciu, un fier, vitamina D, funcția ficatului, funcția renală și deja avem un check-up general. În rest, tot ce adăugăm peste este în funcție de situație. Da, adică în funcție de situație, dacă e nevoie, mai luăm și alte analize, dacă nu. Iar dacă mai departe, în funcție din nou de situație, putem propune o investigație de somn, polisomnografie sau poligrafie. Bun.
Am întâlnit foarte mulți părinți în ultimii ani care întâmpină provocări, în special în primul an de viață, în unele cazuri și în primii 2 ani de viață, legate de somnul bebelușului, însemnând că nu adorme, însemnând că se trezește frecvent pe timpul nopții și este o temă foarte des întâlnită în discuțiile pe care le-am avut. S-a întâmplat ceva anume? A existat o modificare? Există, poate mediul a influențat această modificare a somnului bebelușului? Ce anume se întâmplă în primul an de viață? Cred că poate și părinții sunt mai conștienți de rolul somnului și de dinamica aceasta, așa cum ai povestit acum, și faptul că se uită la aceste detalii, nu? Copilul nu doarme foarte bine sau se trezește de mai multe ori, atunci își pun întrebarea, da, oare e firesc, e fiziologic, dincolo de faptul că sunt ei afectați sau sunt părinții deprivați de somn, că cum spuneam, noi adulți avem alt ritm. Exact. Dar și atunci cred că și pun întrebarea. Deci este, poate și din punctul ăsta de vedere, nu numai o creștere sau o prevalență mai mare a tulburărilor de somn. Sigur că mediul contează și aminteam că sunt mai mulți factori care intervin, ca și la alimentație, ca și la neurodezvoltare, educație și somn de asemenea. Și cumva dinamica aceasta de peste zi, n-aș vrea să pun foarte mare accent sau să ducem discuția foarte mult în zona de tehnologie. Pentru că ea este cu noi, e printre noi și cumva pe de altă parte, dacă într-adevăr o să o ducem și acolo. Dar, spre exemplu, dacă părinții dacă bebelușul nu are acces la tehnologie. Exact, asta vreau să spun, că n-aș vrea să o ducem să punem presiunea, pentru că se vorbește mult în acest moment despre tehnologie, despre lumina telefonului, lumina tabletei și melatonină și secreție și influențează somnul. Și s-a văzut că nu e chiar așa. Adică sunt studii medicale foarte riguroase, în care au văzut că în condiții extrem de stricte și de lumină, de întuneric și așa, secreția de melatonină a fost cumva modificată câteva minute și nu acolo este... Bun, e important, dar nu e totul. Exact. Și acum poate să aibă legătură și cu felul în care este poate educația. Aici poate ai tu o părere, inclusiv în primul an de viață, pentru că până la 6 luni, copiii în general nu reușesc să adoarmă și să lege somnul, sau deci să adoarmă și să readoarmă singuri. Sunt și copii care dorm și dorm legat, dar mulți nu au încă această achiziție. Și e în regulă. Da, exact. Și în regulă. Cred că aici avem nevoie, de fapt, de o normalizare a situației, pentru că părintele devine anxios în momentul în care copilul lui nu adorme precum celălalt și sunt copii care se trezesc frecvent și sunt copii care nu se trezesc. Care se trezesc frecvent, au nevoie de adult, mama, tata sau aparținător să-l liniștească, să-l readoarmă. Pot fi și situații medicale care interferă cu somnul. Și aici, cumva, deci gradul de conștientizare a acestor aspecte poate ridică un pic sau modifică când să intervenim, când e prea mult. Deci nu știu dacă neapărat e o creștere reală sau a prevalenței tulburărilor de somn la primul an de viață, cât mai degrabă poate este și felul în care ne raportăm la copilul de 0-6 luni și am pus 6 luni în sensul că de la 6 luni, deja copiii pot să aibă aceste achiziții, dar ele sunt foarte strâns legate de tot ce se întâmplă ca dezvoltare pe timpul zilei.
Dacă e copilul mai agitat, mai așa, are nevoie de interacțiune sau, cum să spun, intervenția adultului mai mult, exact, self-regulation, această, să se liniștească singur, nu? Da, să se autoregleze, da. Exact. Lucru pe care îl învață tot de la părinte în primul an de viață. Are nevoie de oglinda respectivă, are nevoie de conținere și toate aceste lucruri înțeleg că au impact pe somnul de în Este nopții. foarte fină aici, poate, discuția în cât este fiziologic și apoi copilul are o problemă sau părintele are o vină. Și cumva, de multe ori nu e nici o problemă și nu e nici o vină. Este un fel de a fi, așa sunt lucrurile și să ne adaptăm și noi ca părinți la copil, că e un copil mai activ sau poate mai plângăcios sau poate mai vesel, nu știu. Aici de multe ori este cum să ne... Deci, e o linie foarte fină și simt de multe ori că unele lucruri capătă mai multă atenție și poate că este în regulă să respirăm. Pe de altă parte, îi înțeleg și pe părinții care nu dorm zile în șir și au nevoie de odihnă. Zile și nopți, da. Au nevoie de odihnă și mai ales dacă au prieteni cu un copil care doarme, există partea de vină, învinovățire, de retragere socială în cazul unora pentru că au un copil care, între ghilimele, este mai problematic, dar de fapt nu este. Înțeleg că pot exista pur și simplu astfel de situații care se reglează de la sine, care au legătură cu o trăsătură a copilului și nu neapărat reprezintă un motiv de îngrijorare. Și totuși, când mergem la medic sau când mergem la un specialist? Poate că e bine de nuanțat, se reglează de la sine, pentru că aici s-ar putea să fie o... Uneori, poate ce zic eu acum, mă gândeam, poate să pare ezitant, dar nu zice cu cuvânt, cu subiect și predicat, e bine, nu-i bine, noi cum facem să rezolvăm? Și ce vreau eu să spun este că fiecare copil este unic. Toată lumea știe asta, dar când e să fii, ai vrea să fie ca celălalt. Exact. Fiecare părinte este unic. Și atunci tu când vii și ești cu felul tău de a fi și spuneam de dinamica familiei, când se întâlnește familia seara, când asta, la fiecare e diferit, indiferent cât de asemănătoare cred ar părea situațiile. Eu nu cred că sunt la fel. Și atunci nu pot fi la fel. Deci de aceea nu putem pune, sau eu cel puțin, subiect, adică așa și așa. Pentru că de aici de multe ori cred că sunt situațiile, că informația e foarte bună, există, e disponibilă peste tot. Dar noi o luăm și zicem, copilul trebuie să doarmă atât, trebuie să facă așa. Și el nu face. Și atunci, doar că limitele fiziologiei sunt destul de largi. Și atunci poate nu face acum, poate face peste o lună. Asta odată. Pe de altă parte, ziceai, o să se rezolve de la sine. Asta e o altă așteptare care posibil să tărăgăneze, să zic așa, sau să împingă lucrurile, fiindcă dacă totuși copilul crește, nu? Și nu facem nimic, pentru că mediul contează, noi rămânem cu aceleași gesturi din perioada de 2 luni, 3 luni, bebeluș mic și copilul uite, cum ai zis tu, ne cunoaștem din 2014, a trecut timpul, copilul a crescut, a trecut de un an, dar noi facem aceleași lucruri ca și în primele luni de viață. Că ne-am obișnuit și noi. Exact. E în ambele sensuri. Și atunci ele nu se rezolvă de la sine. Și într-o zi ne dăm poate seama sau vrem să schimbăm ceva. Și atunci, trebuie să schimbăm ceva. Deci, s-ar putea și de la sine, dar probabil va dura mult mai mult. Deci asta cu de la sine... Educație. Da. E flexibil. Există regresii ale somnului? Și dacă da, cum le gestionăm? Este o încadrare a această regresie a somnului, se vorbește despre ea și așa este pusă în... frecvent, dar în ultimul timp. Copiii, pe măsură ce cresc, fac achiziții. Au copii de tot felul, motorii, vorbesc, nu? Așa. Poate că până la o anumită vârstă, 7-8 luni, poate dormea bine în situația respectivă. Și în momentul în care are alt tip de achiziție,
cumva somnul cu ghilimele, așa rămâne un pic mai în urmă. Adică trebuie să ne gândim că tot același creier face da? Trebuie să și meargă, trebuie să și vorbească, toate trec prin aceleași... Și acolo sunt sinapse mii care se fac în fiecare zi. Și atunci somnul rămâne puțin și atunci cumva e interpretat acest moment ca regresia somnului. Și atunci ne uităm la somn ca la o problemă și o regresie de somn. Dar de fapt e o achiziție și copilul a crescut. Și ce face părintele? Că se îngrijorează. Nu mai doarme copilul cum dormea înainte. Păi Dar acum doarme doar dacă este legănat, doarme doar dacă este cu mami. Ce ne facem? E adevărat. Și sesizăm că se întâmplă asta, copilul crește și atunci are nevoie de alt tip de abordare. Aha. Că dacă legăn, la fel o să fac, dar l-am legănat acum o lună. Acum a crescut, între timp a învățat să meargă, deschide ușa, mai și vorbește. Și atunci altfel cumva, adică și noi să ne adaptăm la etapele de dezvoltare ale copilului. Știu că sună așa, da, bine, lasă că știe. Știu că nu e ușor. Și nu vreau să bagatelizez și să minimizez în niciun fel, dar perspectiva aceasta în care privim ca o problemă dezvoltarea normală a copilului, regresia somnului. Și atunci depinde cum mă uit la acest aspect. Crescut copilul, bun, nu mai doarme, mai de ce facem? Nu e neapărat o problemă, e o regresie a somnului. Cumva felul în care se poziționează un părinte ajută la normalizare, cel puțin într-o perioadă de timp. Dacă nu acorzi atenție excesivă acelui aspect, îmi imaginez că lucrurile capătă o altă atenție, formă. dar să nu fie o presiune. Da. Adică cred că e ca și orice alt moment de educație și de dezvoltare în... Da. Mă uit la tine așa să mă ajuți cu această perspectivă. Așa este. Este foarte adevărat că acest capitol al somnului a căpătat în discuțiile cu părinții o notă mult mai importantă și de aici mi s-a părut relevantă discuția noastră și cumva de a înțelege și ce se întâmplă în rest, adică nu e vorba doar de numărul de ore sau de regresia somnului sau de felul în care doarme, în ce poziție sau unde. Se întâmplă și alte lucruri mult mai profunde și mi se părea important să avem toată imaginea de ansamblu. Deci somnul este un aspect fiziologic. E absolut necesar. Și asta cu regresia, da, de multe ori mă gândeam la acest aspect pentru că se vorbește într-adevăr și așa sunt prezentate lucrurile. A avut regresia somnului, are regresia somnului. Da, dacă ne uităm doar la somn. Dar dacă vedem copilul în ansamblu, nu? Și pe parcursul celor 24 de ore, noi vedem că a crescut. Asta e un alt accent care se pune. Am vrut să amintesc de o funcție a somnului pe care n-am amintit-o adineauri, cea de rafinare a sinapselor. Apropo de regresia somnului, nu știu, m-am gândit că poate e momentul acum să spun. Synaptic pruning, se discută despre asta. Deci copiii la naștere și în primele luni au foarte multe sinapse. În fiecare zi se întâmplă lucrul acesta. Și la un moment dat, creierul, până în vârsta de 1 an, 8, 9, 10 luni pe acolo, apare acest proces în care sinapsele nefolosite încep să fie eliminate, să zic așa. Și este această comparație cu un arbore care îi tăiem un pic crenguțele ca să crească celelalte care sunt mai puternice, Și acest aspect de synaptic pruning este foarte important în neurodezvoltarea copiilor, pentru că noi dormim pentru memorie, să ținem minte, dar dormim și ca să uităm. Deci cumva sinapsele nefolosite sunt importante în a fi rafinate, să zic așa, iar un alt moment este la adolescență. Bine, el e un proces continuu, dar există aceste vârfuri. Și de aceea aș fi, poate, noi vorbim 2026 în lumina ceea ce se cunoaște acum, dar peste un an lucrurile s-ar putea deja să fie la altă scală de cunoaștere. Și de aceea cred că această abordare sau perspectivă cât mai echilibrată așa, deci este foarte apăsător când se vorbește de regresia somnului. În momentul ăla părintele e gata, regresia somnului.
Dar nu e doar așa și atunci de asta această perspectivă pe care și de care zici da, foarte folositoare. Despre toate aceste lucruri, că nu e doar atât. Da. Și aspecte practice, întâlnite în discuțiile cu părinții. Este benefic pentru un bebeluș sau un copil până în vârsta de 3 ani să doarmă cu părinții? Îi afectează calitatea somnului, volumul de somn, însemnând numărul de ore? Există vreo importanță asupra acestui aspect sau doar asupra zonei de comportament? Da, deci cred că aici lucrurile sunt din nou foarte personale și sunt decizii foarte personale și e bine cum decid părinții. E important și relația cu cumva temperamentul copilului, situațiile, dacă au fost ceva medicale sau în maternitate sau așa, sigur că atunci copilul trebuie supravegheat și monitorizat. Dar, în principiu, să spunem, până la vârsta de 6 luni, este bine recomandarea este copilul să fie în pătuțul lui, dacă se poate apropiat de patul părinților, dar în pătuțul lui. Cam asta ar fi recomandarea. Pătuțul să fie foarte simplu, fără plușuri, fără pernuțe, fără nimic care să poată copilul să-și tragă sau și să se întâmple accidente, să nu se fumeze în camera în care este copilul sau în preajma copilului. Deci partea de co-sleeping până la urmă este cumva și o decizie personală. Da. Dar există o influență asupra calității somnului? Sunt copiii mult mai sensibili, spre exemplu, dacă un părinte are un somn mai agitat sau au această capacitate de a-l simți relația cred că e în ambele sensuri, aș spune, adică aș încerca să spun în felul acesta, pentru că și un copil care poate, dacă are somnul puțin mai agitat și doarme în pătuțul lui, părintele totuși poate să doarmă. Dacă e un copil agitat și doarme cu mămica sau, cu părinții, acolo e un du-te vino și atunci nici copilul, nici... Și cum spuneam, copiii până la urmă, ei chiar dacă au un somn mai agitat, ei reușesc ei au și un pic altă structură a somnului, mă refer la stadiile de somn și nu e exact ca somnul adultului. Ia să vedem, care sunt? Deci el s-ar putea să se odihnească, dar părintele nu. Acum, de obicei așa e în sensul ăsta. Nu e neapărat copilul, nu poate să doarmă că e părintele agitat sau are somn agitat, de obicei e invers. De obicei, acum n-am. Care sunt stadiile acestea de somn la copil? Stadiile de somn sunt, de fapt, cumva similare. Ca și idee generală avem somn adânc, somn superficial, somn adânc și somn cu vise. Așa numitul somn REM, REM, Rapid Eye Movement, este somnul cu vise, și cealaltă bucată de somn non-REM, în care e 1, 2 și 3, stadiul superficial, intrăm în stadiul superficial, din care ne trezim foarte ușor, apoi mai adânc și stadiul cu somn foarte adânc, unde foarte lent, punem niște electrodi și vedem așa cum creierul, uite așa, e foarte lent și acolo se reface cumva organismul. Dar toate stadiile sunt importante și toată această succesiune de stadii este absolut necesară și nu e suficient. Deci un ciclu de somn este reprezentat de aceste stadii non-REM-REM, e un ciclu de somn, dar sunt necesare mai multe asemenea ciclu de somn până dimineața. Pentru că nu e suficient ca să se întâmple un singur ciclu ca să se întâmple toate cele funcții de care am vorbit, de aceea. Structura somnului este diferită la copii, apropo de ce ziceam, în două perspective. Ciclul lor de somn este mai scurt și atunci ei se trezesc mai repede. 30-40 de minute s-a trezit, pe aia trebuie să readoarmă, alt ciclu de somn, alt ciclu. Deci ei se trezesc mai repede, absolut fiziologic, mai ales în primele luni și nu reușesc să readoarmă. Atunci vine mama, mai leagănă puțin sau cum face. Deci ciclurile de somn la copii sunt mai lungi. Ele se măresc, să zic așa, dar în timp, ani de zile. În primele 3 luni, copiii debutează somnul lor cu somnul cu vise, somn REM și vezi așa cum mișcă ochișorii. La copii, apoi, după 6 luni și copiii mari și la noi, la adulți, întâi avem acest somn adânc, non-REM și apoi REM. Deci este o diferență. Aici copiii mici au mai mult somn REM. Wow.
Și este din nou foarte important pentru dezvoltarea creierului, această structură a somnului. Deci, cum spuneai, nu e doar despre numărul de ore, este și despre structura somnului. Exact. Bun. Da. În etapa 2-3 ani este iarăși un moment în care părinții acuză faptul că e greu să adoarmă copilul, poate chiar și 3+. Există un motiv care are loc cu fiziologia copilului? Da, este specific vârstei. Așa. Deci dacă o altă diferență, dacă tot aminteam de diferențe copii-adulți, dar și diferențe între vârstele diferite ale copiilor. Spuneam de sugari până într-un an, apoi copii 1-3 ani, 3 preșcolari și școlari și adolescenți. Deci, cumva, etapele acestea de neurodezvoltare influențează somnul. Copiii, deja când devin mai independenți, încep să umble prin casă și atunci, sigur că vor să împingă ora de somn, nu mai vor să se joace, în esență, vor să petreacă timp cu părinții. Cred că așa aș putea să traduc, de fapt, ceea ce descriem ca problemă. El, de fapt, vrea să se joace. Și noi cum îl oprim? Nu are buton de stop. Da, exact. Și acolo e problema, unde e butonul, zic așa, și nu putem să oprim. Mai citești, hai să mai stăm, hai să mai mergem, acum mai mi-e foame, mi-e sete, toate lucrurile acestea împing, de fapt, ora de somn, dar ele sunt comportamentale. Deci asta nu e o problemă de somn. Deci ea se reflectă. Da, asta spun, este fiziologic sau caracteristic vârstei. Nu neapărat problemă. Dar reflectându-se asupra somnului, devine o problemă. Dar, de fapt... Când devine prea mult? Când devine o poveste prea mult? Unde punem limita? Da, deci părintele simte când e prea mult. Nu mai are resurse. Da. Deci când nu mai are părintele resurse. Păi acolo se definește de multe ori problema. Pentru că noi toți putem avea diferite resurse, cat-o folosit diferit și atunci poate ție deja după 3 zile ți se pare că așa, eu zic, hai, pe 3 luni, nu știu. Deci părintele cumva și, da, aici e un lucru subiectiv într-adevăr, dar așa este. Adică atunci când pentru părinte e prea mult. Dar din alt punct de vedere, sigur că în momentul în care ora de culcare se împinge cu jumătate de oră și încă jumătate de oră și ajungem pe la 11-12 noaptea și copilul de 2-3 ani nu doarme, deja oricum e prea mult. Oricum ne-am uitat la lucrul ăsta, e deja prea mult. Din subiectul tehnologiei, care desigur este foarte mult pe buzele tuturor, da. Un copil mic are acces la tehnologie, este benefic lui până la vârsta de 2 ani din perspectiva somnului și dacă nu, de ce? Și apoi, după vârsta de 2 ani, dacă poate avea acces la tehnologie, dacă ea influențează somnul, ce anume influențează și ce facem? Există și acele comentarii cum că, bun, pentru poate copiii școlari sau puțin mai mari, unde accesul la ecrane ar trebui să fie cu 2 ore înainte de somn sau un număr mai generos înainte de somn. Aici variază părerile. Care este realitatea din perspectiva asta a somnului? Da, e complex, însă există o mare îngrijorare pe zona asta și există destul de multe păreri. Hai să vorbim acum, din perspectiva a ce știm acum. Când spui că există mai multe păreri, la ce te referi mai exact? În sensul în care sunt persoane care nu delimitează neapărat accesul copiilor la tehnologie, considerând că nu are un impact extraordinar de mare. Apoi partea aceea cu numărul de ore înainte de somn, la fel. Cred că există un document, niște recomandări formale, Organizația Mondială a Sănătății, în care ei s-au uitat la lucrurile acestea și pe vârste. 0-1 an, 1-5 ani, mai ales la vârsta asta, dar și ulterior. 0-1 an, cumva recomandarea este deloc. Adică apoi o oră pe zi,
depinde și ce înseamnă tehnologie, dar vorbind generic. Deci cumva o oră pe zi ar fi răspunsul, cred, așa în mare. Dar citind materialul respectiv, cumva perspectiva din nou, vezi că dacă vorbim doar despre câte ore nu-i voie, totul este restrictiv. Da, exact. Dar dacă te gândești în mod foarte practic și documentul respectiv, articolul respectiv, cam așa punea problema, recomandările, că asta duce și la niște recomandări, deci dacă nu e așa, bun, dar ce recomandă? Recomandările să se facă sinergic. Sinergic în ce sens? Dacă te gândești că un copil spunea 24 de ore, doarme 12, să zicem, da? 12 ore, mai rămân 12. La grădiniță, cât stă la grădiniță? Poate sta 6 ore, 8 ore. Hai să zicem, media cât? 6 ore, să spunem. Mai rămân 6. No, din astea 6, vine la casă, mai mănâncă. Mai mănâncă de 3 ori, să zicem, în astea 6 ore. Deci cât mănâncă, mai tăiem? se joacă. Merge afară, se joacă. Deci mai are 6 ore. În astea 6 ore mănâncă, hai să spunem, nu știu, 2. Da. Așa în general, mai rămân 4. Care, nu știu, să joacă cu părinții, mai iasă afară. Deci, practic, nici nu are timp să stea cu nimic. În momentul în care pui așa problema, nu e nicio interdicție. Copilul nu are timp să stea cu telefon, cu nimic, de fapt. Nu are când. Decât dacă un părinte îi oferă un aparat cât timp mănâncă sau cât timp are el de rezolvat Păi am socotit ora de masă, n-am socotit ora de masă cu telefonul, corect, da. Din nou, aici știu că sunt copii care, și de multe ori utilizarea telefonului se face pentru că să-i atragă atenția copilului, să stea mai liniștit și știm că așa se întâmplă. E un efort, într-adevăr, din nou, copii și copii, situații și situații. De aceea încercăm să nu generalizăm. Dar răspunsul la întrebare, cred că dacă îl punem așa, în momentul în care vedem ce face un copil pe 24 de ore, practic nu prea rămân timp de device-uri, mai ales și până în dacă 5 ar fi ani. să nu aibă acces la tehnologie cu un număr de ore înainte, lucrul acesta ar influența calitatea somnului? Influențează mai degrabă, nu atât cu, cum spuneam, cu lumina și melatonina, ci mai degrabă prin conținut. Pentru că, și aici recent am avut la rândul nostru un invitat din Australia, domnul profesor Gradisar, și îi spun numele pentru că oricine dorește poate să caute și să vadă referințele, Michael Gradisar. Foarte multă cercetare în domeniul ăsta, tocmai pentru a vedea dincolo deci odată ce impact, apoi ce recomandări ar fi de făcut legat de device-uri și de așa. Și atunci, practic, ce zice, și eu sunt de acord cu această idee, pentru că în viața noastră reală toată lumea stă, nu? În vremurile noastre, și fie că citești, fie că te uiți la un film și așa. Și atunci recomandarea este, poți să te uiți pe telefon, deci nu este restrictivă, pentru că nimeni nu o va respecta oricum. Deci degeaba faci o recomandare, că nu o să o respecte nimeni din acest fel, mă refer. Da. Deci poți să te uiți pe telefon, poți să te uiți la televizor. Sunt persoane care adorm la televizor. Foarte important însă se pare să nu fie o interacțiune. Adică tu stai și te uiți la un film, asculți o muzică, te uiți la un podcast, te uiți, asculți, dar nu interacționezi. Adică sunt copii și de vârstă școlară și adolescenți, de exemplu, bine, cum și adulți, dar vorbim în special de copii, care vorbesc cu prietenii, nu? Pe mesaje, pe chat, pe așa. Aceea este o interacțiune. Deci, poți să stai cu telefonul, să citești, dar nu să interacționezi. În momentul în care tu nu răspunzi sau nu trebuie să faci o activitate cerebrală, că despre asta e vorba în spate, nu de gestul în sine, atunci se pare că nu e, de fapt, niciun impact negativ. Da. Și putem să liniștiți, cu conștiința liniștită, să ne uităm la un film seara. Fără probleme. Da, exact. 3 obiceiuri pentru a clădi un somn sănătos
pentru viața de adult? Sunt 6. Sunt 6? Bun, Cred că sunt 6, sper să mi le amintesc pe toate. Continuitate, profunzime, regularitate. Hai să le foarte pe scurt. Deci regularitatea somnului înseamnă să avem un program, se vorbește mult despre rutina de somn, dar rutina de somn în esență aș zice că înseamnă sau reprezintă acele minute diferite pentru fiecare, în care noi ne decuplăm de la activitatea foarte intensă și ce gânduri și ce am făcut peste zi și reușim să ne liniștim și să ne ducem, să zic așa, să ne culcăm, să adormim. Și asta dacă se întâmplă regulat, să nu fie variații foarte mari, mă refer, între ora de culcare, între zile diferite. Jumătate de oră e nesemnificativ, dar nu azi la 9, mâine la 11, mâine la 7 până și tot așa. Deci regularitatea, inclusiv în weekend, pe cât posibil, să păstrăm ritmul ăsta. Continuitatea, să avem un somn legat, deci să nu ne trezim sau să avem activități sau așa. Acum, sigur, din nou, dacă e o stare patologică sau tulburare de somn, aia e altceva. Regularitate, continuitate, apoi sincronia aceasta și sinergia cu tot ce se întâmplă pe 24 de ore. Ancora este alimentația, deci să punem în acest context 24 de ore. Și da, cred că, apropo de cele 24 de ore, activitatea fizică, n-am menționat-o, mă gândeam acum că am vorbit de tehnologie, dar erau acolo în orele respective. Practic, activitatea fizică, n-aș vrea să spun sportul, că nu toată lumea neapărat aleargă dimineața. Unii da, unii nu, dar după ce au fost celebri nu știu câte mii de pași, 7.000, 10.000 și așa, acum de fapt s-a ajuns la concluzia că mi-a plăcut această exprimare, că e ca un snack de efort. Faci un snack de mișcare. Adică 5 minute. Te-ai mișcat, te-ai dus, ai urcat 2 scări, e ceva. Dar asta repetat pe parcursul zilei ajută ulterior și somnul. Deci cumva echilibrul acesta care, sigur, e provocator, dar... Și pe care îl construim din primii ani de viață. Și are impact pe calitatea somnului din viața de adult. E corectă? E corect. Cumva tot ce construim și toate cărămizile pe care le punem, ele sunt importante. Ce-i drept, la fel de important este că pe măsură ce copiii cresc, să produc schimbări, mai ales la adolescență, care, sunt dincolo de cărămizile și ce s-a întâmplat, dar asta face parte din nou din dezvoltarea și e o continuitate oricum. Nu ajungi la 14, 16, 18 ani fără. Deci comunicarea și tot ce s-a construit așa, eu cred că e în relație atât ziua cât și noaptea. Bun, și ne apropiem de final și am o întrebare, o gândesc eu un pic special, așa, apropo de partea asta de conștientizare sau creșterea conștiinței. Ce primește un copil prin intermediul somnului? Și dacă ce primește el impactează viața de adult? Este ceva ce crește cu sine și impactează toată viața adultului? Cum spuneam, somnul nu este un proces sau nu este o etapă despre care se știe totul. Și de aceea și eu mă uit în continuare cu foarte mult interes în zona aceasta, la multe echipe de cercetare, atât din Europa, cât și din Statele Unite, cât și din Australia. Deci sunt acele stadii de somn de care am povestit și rolurile lor, dincolo de secreții hormonale și, sinteze proteice și așa mai departe. Încă e un teren și o zonă de cercetare științifică larg deschisă, aș spune. Dar, pe de altă parte, chiar și gândindu-ne doar, la ce se știe acum, la rolurile somnului și la felul în care, practic,
Stadiile acelea de somn, în momentul în care pui electrozi pe cap și vezi pe un ecran, cum facem la polisomnografie, vezi cum se trece din stadiul superficial, undele sunt într-un fel, după care apar anumite unde specifice pentru stadiul 2, apar anumite alte unde și în stadiul 3 și vezi, și apoi REM, somnul cu vise. Bine, acum se știe, visăm și în stadiul non-REM, dar măcar acolo vivid dreams, vezi această țesătură și această împletire, această activitate cerebrală continuă și te gândești, știi cum erau războaiele acelea de țesut, în care pui o ață și mai pui și nu știi cum e la final și ce minunăție de covor sau în funcție de ce culoare ai pus acolo și sau cum ai însăilat-o și așa e și somnul, adică acum estetica somnului, se poate vorbi și despre asta în zona de filozofie și așa, dar doar ideea că un copil crește în somn, se sintetizează proteine, deci creierul nu este pasiv, somnul este un proces foarte activ, memoria, învățarea, adică vorba aia, tot ce faci ziua, cum se spune, se structurează este foarte adevărat. Nu înseamnă că dorm cu cartea sub pernă și gata, nu despre asta e vorba. Dar toate aceste informații, practic, ele se țes efectiv în timpul somnului. Spuneam de synaptic pruning, deci astea toate vor avea impact pe către vârsta de adult. O noapte de nesomn, toată lumea cred că a experimentat, dintr-un motiv sau altul, știm cum suntem. Deci, dacă ne uităm la somn fără atât de multă poate presiune, ok, n-am dormit o noapte, aoleu, ce să sunt, telefonul, el este acum vinovat pentru toate cele, dar ne uităm la somn și îi dăm prioritate, îl prioritizăm și pe el, pentru că noi vorbim, adică tot ce facem ziua capătă tot timpul, e ceva mai important. Și când avem ceva de făcut, din orice domeniu ar fi, sau la orice vârstă aș putea să spun, de unde luăm? Luăm o jumătate de oră de la somn, las că mă culc mai târziu, stai că fac acum ceva, lasă că mai dorm mâine, mai un weekend, recuperez mâine și tot de acolo, ca și cum tot luăm. Iar el este practic un moment atât de important și cred că ăsta e așa un mesaj, dacă ar fi unul singur, să prioritizăm somnul. Nu mai vorbesc de poate cărțile de dezvoltare sau anumite, nu toate, sau anumite site-uri care cu cât dormi mai puțin, cu atât ești mai, nu? Da. Există și această filozofie. Da, ești... Te pregătești pentru altceva. Să fii, nu știu ce să fii, bun antreprenor sau bun, așa. Și da, poate sunt persoane care au un număr mai necesar, dar nu înseamnă că totul... Dar este constant, nu apare... Sigur, nu, aia e altceva, dar nu, și oricum sunt excepțiile. Dar să trăim toți așa cu senzația că dacă dormim 4 ore pe noapte, aici e secretul, asta cred că e greșit. Iar prioritizarea acestui acestei etape din viața noastră, 24 de ore, să-i dăm acolo respectul, o valoare și respect. Da. 7 întrebări de final. Emoția perfectă este pentru tine care? Emoția perfectă este emoția. În momentul în care am emoții, mă implic. Da. Cel mai bun lucru primit de la părinții mei este? Viața. Când eram mică, aș fi preferat să mi se spună sau să mi se ofere? Cred că am făcut pace cu tot ce era de oferit și neoferit și așa. Educatorul meu a fost special pentru că? Pentru că mi-a arătat și mi-a pus în mână creionul la propriu. Și asta nu o să uit niciodată. Da. Atunci când eram mică, vroiam să fiu? Doctoriță. Am vrut să fiu profesor mult timp. Aha, da. Ia uite. Astăzi sunt un om? Un om. Educația conștientă este? Valentina Secar.
Păi nu cunosc pe nimeni, Valentina, care face ce faci tu, ce vrei să zic mai mult. Mihaela, îți sunt foarte recunoscătoare pentru ce faci tu în sănătate și în educație și pentru faptul că ne-ai acordat acest timp împreună și aceste răspunsuri care sunt atât de deschise și atât de ofertante și care îl ajută pe părinte să crească în primul rând, fără vină și să simtă că indiferent de ce face este în regulă și locul lui este unul corect în lume, că fiecare părinte evoluează, că fiecare creier evoluează, că somnul este important la orice vârstă și creștem tot timpul și îți mulțumesc din tot sufletul pentru aceste cuvinte și pentru timpul petrecut împreună. Mai emoționat, trebuie să spun. Cred că e bine să pe de altă parte să avem repere. Adică și un parenting foarte, foarte diluat și foarte... părintele rămâne părinte. El este reperul pentru copil. Și asta e valabil, cred, și pentru noi, desigur, dar am vrut să spun pentru educație, pentru somn. Reperele acestea, uneori, remarc că sunt considerate acum... Parcă copilul știe singur să facă. Știe și când să mănânce, știe când să doarmă, știe când să schimbe alimentația. Sunt niște lucruri în sensul ăsta, dar totuși părintele cred că rămâne reper, apropo de... Fără vină, da, asta am încercat și nu sunt probleme, să nu le considerăm toate probleme, regresii și așa mai departe, dar reperele ne sunt necesare. Perfect de acord și mulțumesc. Și eu. Mulțumim din suflet că ați fost alături de noi la încă un episod din podcastul Creștere Conștientă în Educație sau, dacă vreți, Creșterea Conștiinței în Educație. Sunt Valentina Secară și mă bucur că împreună construim o lume mai bună.